Național TV, la Publica TV, unde vrei să mă mai arăți? Ce să faci pentru Unde vrei? Eu pentru țara mea să fac ghinii. Și anume. Și anume, să iau de la bogătași, să dau la sărași. Молодец. Tu ești Robin Hood? Nu sunt Robin Hood. Da cine? Robin Hood a fost el singur. Da Și a fost Grigore Katovski. Da tu? Și eu sunt Bogdan Grigore, președinte la Ministerul Justiției Republicii Moldova. Mandatul meu de președinte până în 2025, 16 iulie. Все, ne-am înțeles, молодец. Ați trăit mai gine? Noi, ca să trăim mai ghinii, trebuie să facă pentru voi ghinii. Că aici nu a făcut nimeni ghinii. Aici tăți fură, tăți amejesc și tăți îmbogățesc pe schinarea lumii. Ai înțeles? Da. Și tu ce ai să faci? Noi avem în țară 123 de milionieri în euro legali. Dar câți sunt ilegali? Dar câți miliardări avem în țară? Eu nu știu, tu știi? Eu știu, parcă spun, 123 de milionieri în euro avem legali în țară. Și ați luăm de la dânsă? Eu o să iau de la dânsă 40% din bogăție la fiecare milionier. Ai să le leși lor? Nu, 40% eu să iau. El are 1 milion, a să iau 400 de mii. Are 1 miliard, a să iau 400 de milioane. 40%. Și din 40%, ca este ca eu, asta le dau la lume. Ai să faci gara, reparație ai să faci? Nu că reparație, nu că gara să fac așa, că viitor. Lumea n-a să mai știe la gară, n-a să mai știe nimeni, eu să le dau apartamente, tăt, mașini. Mașini, vă spun cinstit. Dar așteptăm, până și ana și asta. Asta și de grabă, că eu mă duc la ședință cu miniștri, tăți miniștri din Republica Moldova. Dar pe fost aia întârzie de-amă. Doi, ascultă încoace, nu te râde și nu crede. Ascultă încoace, eu am spus la avocatul meu și la reprezentantul meu din Ministerul Justiției, i-am spus să fac adunare tăți miniștri, să-i aduni ca eu să pot să vorbesc cu dânsii. Și știi ce le spun eu lor? Dacă n-a să faceți voi bine în țară, a să fac eu. Aha, все, dar le-o zis amuia? Nu le-o zis nimic, că nu le-a făcut lor ședință de este. Eu am devenit un președinte la Ministerul Justiției. Eu am devenit un președinte la Ministerul Justiției, primul om care a devenit președinte la Ministerul Justiției, care nu e milionier și nu e miliarder. Înțelegi? Eu n-am catezi, eu n-am casă, n-am masă, n-am nici. Haidem afară. Ia ca așa. Merge afară. Robin Hood. Suca, bля.